Salut! Eu sunt Dani și bine v-am găsit la al doilea episod de Discipist. Muzică. Să începem. Am pregătit planul de scăpare și probabil în următorul episod vom scăpa. Așa. Am început deja cu unul care ne atacă perfect, boss. Mai punem asta și asta. Item de contrabandă. Asta n-am nevoie. Luăm mai multe linguri. Open. Nu ne trebuie doar linguri. Nu întrebați. O să facem o gaură. What? Oh. Da, pe aici pe undeva o să facem o gaură. Nu contează. În orice caz vom face o gaură. Mai... Dar lasă-mă în pace. Oh, și-a luat ăsta armă, ești nebun. Te-ai un pic, îți luăm cuțitul. Dăm catlerie. Dăm lor. Îl dăm scociu. Pa, la revedere. Da. Da. Uite, aici am pus poster. Am depozitat niște iteme aici. Și o să facem pe aici pe undeva o gaură care... Pe unde e ieșirea? Care va ieși din închisoare. Efectiv va ieși pe aici și voi scăpa. Asta e planul de scăpare. Acum să-mi iasă. Dar mai trebuie inteligență. Deci azi, deocamdată, vom face multă inteligență ca să ne putem crafta haina aia. Stați un pic, nu știu dacă am. Nu, am e-mail. De ce? Deci, practic, este uniforma de ăsta eminate, adică prizonier care poate pleca, adică i-a trecut timpul de închisoare. Și o să facem inteligență ca să ne putem crafta aia. Și așa o să putem scăpa pur și simplu. Fără chestii inutile. Dar scăpăm. Bă, pleacă. Știi că te rup. Da. Pleacă, bă, de aici. Rolling at cats. Ne trebuie 60 inteligență. Deci, numai la job o mai merge. Și în rest, nicăieri. Gata cu lunch-ul. Dar nu știu cum fac să scap cu alți prizonieri. Împreună cu alți prizonieri. Că nu știu cum se bag în celula mea. Adică n-am de gând să-i lovesc ca să vină. Adică, n-ar fi bine să-l iau pe sus.
Doar așteptăm să plece ăsta, care nu vrea. A, ci că ăsta vrea banii sau ceva. Job-ul! La job repede! Oh my god! Bine că am văzut bara aia. Open. Nu, luăm apple. Că așa vreau eu. Chiar dacă animația tot e de mătură. Treacă. Mike, treacă. Well, am treabă. Mike. Lasă-mă, Teo. Așa, mergem, căutăm următoarea pată. Pe aici, pe unde știu unde e una garantat. Uite că am antrenat jobul. Deci nu avem nevoie de un job special ca să-i vadă. Uite. Ne trebuie să scăpăm prin celulă. Asta e tot. Nimic prea complicat. Numai să-ți dai seama ce trebuie făcut. What? Mai de la calculatoare. Câtă inteligență ne mai trebuie 5 din câte știu. Da. Vai mii. Așteptăm. Nu avem ce altceva să facem acum. Exercise period. Merg pentru niște viteze. Nu cred că am nevoie. Merg la celulă, oricum, dacă e, duc singur. Și îmi place că partea aia tocmai ce-a apărut iar. Bun. Am blue book-ul. Chestia care nu trebuie. Așa. Ce nu mai trebuie? Tactip. Și am tactip. Hai să luăm cealaltă haină, că n-am chestul tău. Așa. Bun. Ne ducem craft. Bun. Da, mă gândeam craft. Acum. Facem un fel următor. Profil. Asta punem pe noi. Open. Asta îl punem la loc. Vreau să fac o oarecare ordine. Da. De fapt, ar fi o idee rea. Ne scoatem asta. Îl punem în veciu, că dacă mă prinde, mi-l ia și trebuie să mi-l fac chiar și n-ar fi. Ne punem în veciu ăsta. Ne ducem, facem speed. Cine are nevoie de showers? Oh, da, eu. Într-un fel am obosit de la calculatoare. Logic. Nu știu, sunt destul de căutat. Nu ajunge energia asta. Cred că ne ajunge. Stai așa, să facem 100. Și mergem și facem sport. Alergăm în caz că vine cineva să scăpăm. Repede. Dacă ne urmărește cineva. What? Loot? Asta are așa? Loot? Mi se părea că era un polițist pe jos. Se părea că era un polițist pe jos. Pick up. Văzusem cheile și credeam eu ceva, nu știu, cred că s-a ridicat. Bun, nu, mai facem un pic. Că se mai poate face un pic. Deci așa cum facem niște mușchi. Free period. Deci o ziua n-am nicio treabă. Decât work și atât. Și planul de scăpare. Atât tot. Nu ne trebuie mai mult de atât. Așa. Facem și noi
70 și facem altceva după. Da. Din păcate am văzut că nu s-a uitat nimeni la episodul de ieri. Probabil pentru că nu mă vede nimeni. Adică aveți, mai degrabă v-ați uitat la altcineva. Dar cine știe? Așa. O zice acum foarte obosit. Facem repede un duș, ne recuperăm energia și cred că acum ar urma ăla cu controlul. Vedem cine e astă seară. În rest, n-ar mai fi nimic. Și stai, mai e o oră. Ne plimbăm. Oricum, noaptea asta vom lărgi gaura. Să mergem la bucătărie repede. De ce? Să luăm din cutlery ăla. Să luăm mai multe chestii. Mai multe linguri. Acum da, degeaba treci acolo, că nu vezi nimic. Da, e roll call-ul. Acum. Nu mai dau despre saturile alea, că scăpam. Rabbit, tac, ce mi-ai făcut? Boogie. Rabbit. Profil. Ia-mi coci. Watch. Nu prea m-a interesat nimic. Nu știu ce să fac cu watch-ul ăsta. Nu mersi de ea oricum. Cred că e rope-ul, chiar dacă nu cred că am nevoie de el. Nu dig. Nu vorbim cu el. Să fim atenți. Darren and Mike. Craig e bucătarul? Îi furăm pui lui Craig. Mi-am furat puiul lui Craig. Am copt. Negătită. Cred. Nu. Mă prefac că mă culc. Așteptăm să mai dispară din zona asta. Apoi ne ducem. Bun. Ducem după ce facem groapa. Nu știu cât de mare trebuie, dar știu doar că trebuie foarte mare. Cred că parcă vrem să mai fac ceva. Take. Ăsta. Da. Da, acum ne culcăm. Vreau să o iau iarăși de la altcineva de data asta. Să ne mai vadă atunci noaptea. Iau de la altcineva de data asta. Nu vreau să-mi iau toată. Nu că mă cert asta. Tic. Gata. Nu mai îi pasă nimănui. Mike. Ăștia. M-au pus pe jos. M-au pus pe jos. Da, cred că
Ah, au văzut că am pus alea? Tu glumești? Au văzut ei că am pus eu alea. Nu știu. Mă uit în chest. Că poate era ceva, dar eu știu că nu pun nimic. Hai, frate. Load la save. Dar n-am timp, că... N-am timp. Că morning roll call-ul, eu nu le fac nimic ăstora. Să-mi scot arma. Am dat într-un polițist ceva, nu știu. Poate m-au prins cu atime de contrabandă. Nu, că doar mi le luau. Ceva ciudat. O de caracter. Fă ceva. Nu, uși. Nu, m-au dat pe jos polițiștii. Mi-au luat și arma. O las-mă în pace. Lasă-mă, n-ai voie în celula mea. Bă, pleacă. Nu știu ce s-a întâmplat. Nu pot! Da. Ne-a furat ăla. Pick-up. Nu puteam de nebunul ăla. Iau asta, iar, take. Ah, ce mă enervează. Pleacă, vezi de treaba ta. Bam, voi. Bam. Free period. Bă, ăștia au noroc că mi-au luat arma. Și nu mai am alta. Ia loot. Mamă, dar ce mai armă ai? Merul și loot-ul ăsta. De video nu mă interesează. Dă-mi de contrabandă. Prostie. All. Rabbit. Profil. Give. Profil. Nu e nimic. Hai, frate. All. Nu. Încă e prieten. Isaac. Oh, Mike. Loot. Wow. Loot. Wow, ce mai arme ilegală. Știi ce? Lasă-l în pace. John, tu ai ceva mai ca lumea? Oh, file. Știi ce? Gata, lasă. Bă, trebuia să-mi pun arma acolo. În fine. Nu, să mă apuc să bat pe să-l iau arma. Degeaba. Scăzut opinia despre mine. Băi, trebuie să-i dau bani, dar nu vreau. Uite, niciun ban. Thanks. Hurry up. Tu.
Hei, Darren. Nu e armă. Da. John, da, Craig. Ce ai tu? Profil. Frate. Asta are armă. Și n-am bani. Efectiv, n-am bani. Payphone, use YouTube. Asta l-am făcut. Crob. Timber, da, am și timber. Mai fi avut ceva? Oi, mai fi avut ceva în toaletă, că știu că am pus. Știu că pusesem niște chestii, nu cred că arme. Nu sunt arme. Weapon. Sector componentă, ăla e lemn. Ia că parcă aici avem. Da, mă, uite armă. Știam eu ceva. A, și asta e infinită. Pick-up. Asta armă infinită este armă infinită. Dar fost armă ghiciți, de unde am luat-o? De la ăla pe care îl tot bat. Ia să ne uităm. Am mult dușman pe aici. Rabbit, eu singur, stai că stau eu cu tine. Bun. This is disgusting. Știu, toată lumea spune că e dezgustător. Bun, de ani 9. Am pus chestii. Job gata. Să pun chestiile în deck. Open. Bă, John, n-am timp de tine. Lasă-mă să-mi fac jobul. Nu, mai sus. De asta, de fac cultura când m-ai enervat. Te pun hainele în inventar. Ce căutați atâta la mine în job? Ce vreți să fac? Când itemele legale? Mă spun că niște iteme la un moment dat, dar nu ilegale. Și mi le-au luat. Chiar dacă nu erau ilegale. Voi fi concediat. Nu. Mai o oră. Credeam că voi fi concediat. Ok, mai căutăm pete. Căutătorul de pete. Clean. Da. Și am văzut că la episodul anterior am vorbit pe încet. Da. Nu mai... Încerc să vorbesc mai tare. Bă, știi că n-ai ce să-mi faci. Știi. Tu parcă aveai ceva. Profil. Da, tu. Bai. Web. Să-mi las mob. Nu aici. Să curăț și asta, că oricum după nu le mai curăță nimeni. Că eu o să plec. Vă dați seama. Uite că de la minute, din minune apare. Nici ăsta nu se termină. Îl ascundem în wc. Mai nimic. O colmea, este mai. Nu mai de-astea îmi fac. Bun. Îl punem ăsta, luăm blubucul. Pe bun. Și efectiv ne ducem. Rabbit. Șnecher. Watch me flex.
Haide, fă sutărul ăsta. Gata. John, ce ai tu? Tocmai te-am văzut. Tu n-ai nimic. Da. Showers. John, calmează-te, John. Oi, John, ești toate prostiile astea. E foarte fierbinte. Nu a spus la un moment dat că e foarte rece. Mereu spun unde e să o pun, unde e prostiile astea. Dinner. În timp ce voi mergeți și mâncați, eu merg la toaletă. Și vă spun niște iteme de contrabandă. Da, toaleta e plină. Tac. Da, e bine că ăștia n-au taser. Că taserul te faci praf instant. Ce că ăsta vrea de la Isaac. Isaac, salut! Vrea plastic. Polcul lui. Pentru o misiune. Gata. Misiune îndeplinită. Cea mai grea misiune. Asta e... Hoderen. Deren. Ăsta ce-i dădusem eu. Lasă-mă. E murdară. Am una oricum. Și n-am nevoie de ea. Free period. Acum e cea mai nepotrivită. Salut, Mike. Nu ai nimic. Nu ți-ai depozitat nimic. Nu știi să depozitezi chestii. Ca mine. Am chestiile la geam. Bă, serios, ăștia mi le fură mereu. Mergem să le depozităm mai tine. Nu mai tine care nu de contrabandă. De fapt, am. Lubucu. Lăsăm. Nu-mi lăsa itemele de contrabandă că mi-e frică. Nu mi le furi. Mergem. Ori. Mike. Acolo e Mike. Craig. John. Boogie. Isaac. Da, îl știu pe Isaac. John. Ce zici că îl chem pe ofițer pentru? For what? For what? Tic. Tic. Așa. Ține-l tu. Ca să fii prins cu iteme de contrabandă. Da. Ne așteptăm. Levantic. Bine. Nu-ți dau lemn. Isaac. Tac. Get lost. Tare. Dă-te-mi ilegale. Nu dau și eu. Serios. Bai. Ce-mi trebuia pentru aerisire? Pentru aerisire parcă stai că sunt curios. Journal. Cause Rucos. Evening roll call. Evening. Notes. Așa.
fake wall block, fake wand cover, paper mensch, paper mensch. Paper mensch. Și de unde fac rost de paper mensch? Deci, evening. Acum trebuie să fac dezastru, cicră. Mă las-mă de rând. Am făcut eu dezastru? Nu. Am primit bani că a făcut ăsta dezastru. Perfect. Rabbit, n-ai armă. Treaba ta. Oricum ești prietenul meu. Eu am arme la greu. Nu știu cum vei evada tu. Eu evadez. Sam are respect pentru mine. Peace, bro. Maggots. Isaac and Mike. Alright, bro. Tu glumești. Eu n-am ale la mine. Am speriat. Acum ce fac? Că mi-e frică să mă întorc. Hai să depozităm antena. Așa. Și uite, aici voi face groapa pe unde voi scăpa. Acum opa. Luăm toate lingurile pe care le putem lua. Aici e foarte greu de săpat în pământ. Uitasem de chestia asta. Acum facem noi groapă. Reușim noi până la urmă. Greu, dar până la urmă iese. Ai. Haide. Măcar jumătate. Cam așa. Ne mai trebuie multe ringuri. Lights out. Acum au plecat. Nu am vreo lingură ceva. Că asta e pentru când voi scăpa. Ok, am început planul de scăpare. Acum, dacă se duce totuși atât de repede, nu e prea bine. Hai. Eu merg. Fur. Linguri. Opa. O, da. Linguri. Cine nu-l iubește? Da. Nu merge. Nu contează. Morning roll call. Mi-e frică să mă duc. Mă certă aia. Ne uităm de departe.
Mike and Craig. Chop, chop, Danilo. Da, chop, chop. Finishim? Ce am făcut? Oh my god. Look down. Look down. Pe ce am făcut? Nu înțeleg. Ce am făcut? Am lipsit la roll call sau ce? Și dacă am lipsit ce? Că nu e așa de rău. Ce? Că doar n-am scăpat. Look down. Ăia s-au ascuns? S-au ascuns? Plecați! Lăsați-mă în pace! Trebuie să mă ascund în dulap. Dar dacă mă văd... Nu, că e prin apropiere. Tot ce ăștia să ia de elită, polițiștii de elită. Finish him. Nu-i mai băgat de ăștia. Atât durează. Aoleu. Aoleu. Aoleu, aoleu. Toți sunt după mine. Și dacă îi dau pe jos? Dacă îi dau pe jos pe toți? Am dat pe jos pe toți. Nu pot să o iau că... Păi nu că își dau seama... Asta nu am mare chestie. Să mă ascund. Mă ascund eu. Merg repede la domnul doctor. Acolo trebuie. Solidarii. Wow! M-au văzut ăștia. Ăștia. Pick up. Put down. Hai, gata, m-am ascuns. Acum nu mai îmi fac nimica. Am level foarte mare. Ok. Free period. Nu le fur cheile, că nu vreau să risc. Nu vreau să risc. Dacă le ascunzi. Taci, nu pot să le ascund. În fine. Nu mai stăm în 40 de minute și atât. Așteptăm să ne se ducă wanted level-ul. Altfel nu e prea bine. A venit unul acolo. Nu m-a găsit. Păi e bine să fie ascuns. Haide. Ok, acolo sunt chestii medicale apro. Deci nu știu cum se iau cheia, că pe ăsta nu pot să-l bat. Să fac gaură prin perete nu pot. De fapt aș putea. Dar că m-ar vedea cam toată lumea. Ok, trebuie level să fie minus 30. Să fie mai mic de 30, că altfel nu mă las în pace. Și m-am descurcat bine. I-am bătut. Ceea ce a fost bine. Deci foarte bine. Numai că puteam să ascund cheile. Doar că ăia știi ce făceau? Efectiv spuneau ziceau trimiteau ceva că n-ai că unul a reportat că i-a dispărut cheia, nu știu de ce, și te controlează practic. Peste tot controlează, peste Dar în perete. în perete. Posterul, scot, iei posterul și îl scot. Pot să-l scot. Dacă se întâmplă asta, pot să-l scot. Bă, caracter, ești nebun. Și așa am trănat. Și am luat bani, Da. Așa, clean.
Ok, acum ce mă lăsăm chestiile. De greu să scapi, ai mult de săpat. Pe PC eu am văzut ce e super ușor. Nu, aici e super hard. Deja. Da. Ciocolate. Nimic interesant. Deocamdată. Bun. Da. Dar cum așa ascunde ceva? Nu pot să sar. Bă, să știi că aș putea să fac o caură aici, că aici nu este nimeni. Și aș fi mai aproape de scăpare. Să știi că am să fac treaba asta. Da, nu. A văzut aparent cineva. Cumva. Nu pricep cum vine asta. Păi dacă mă baricadez. Nu înțeleg cum de m-a văzut. Dar m-a văzut. E, chiar dacă pe acolo nu trecea nimeni. Efectiv. Știi ce faci go to Solidarity? Dar nu risc. Nu risc. Morning roll call. Seriously? Da. Luăm lingurile și închidem. Mai și cred. Nu aș putea wanted level. Ok, luăm lingurile și am plecat. Tu să ne interesează. Ei, ling! Unde sunt toate lingurile? Hai, John. Loot. Fire. Ok. Chop, chop. Free period. Da. My cell. Da. Și puteam să fac mai multe chestii de astea secrete, dar e periculos. Aici ar putea face. Dar tot foarte periculos. Mi s-a părut un lucru interesant. Mi s-a părut că un lucru interesant. Da, da, da. Cred că vreau să văd și aia. Mai exact. Nu prea pot să-ți dai seama. What is this? Aici îți trebuie cheia roșie. Aici îți trebuie rope. Ca să te urci. Încă te știu. Uite chestiile de ăștia. Și uite cam pe aici. Ar fi ceva să scapi. Da. Vreau să pot să dai gardul. Dar nu pot. Și uitați-vă, pe aici mi-am pus o chestie, pe aici aș putea să vin.
Da. Ce zici? Ce? Da. Ok, acum... Hai că să închidem. Open. Bun, cam asta a fost episodul. Noi ne vedem data viitoare.